Deci, domnul președinte, dacă îmi dați voi, aici scrie la articolul 81 alineatul 1, caracterul universal, egal, direct, secret și liber exprimat al votului. Dacă urnele sunt transparente, poate cineva nu hotărăște sau când... Hai că în țările avansate, în Franța, le văzut asta, hai că mai... Aici scrie așa? Da? Păi dacă eu votez cu cineva și spun așa, voi fi acolo și el se deschide, mai este caracter secret? Dar nu scrie numele tău pe buletin. Dar nu are importanță dacă când am plecat de acolo, nu știu cine am votat. E normal? Ți-i rușinit sau ți-i? Nu, dar nu e rușinit, dar eu spun și nu asta e important. Dar eu știu cu cine votați, voi votați cu respectul, dar asta nu treaba mea. Care-i problema? Dacă vreți tu că eu am votat cu Băsescu să supărai... Dar poate vreau să votez și eu cu Băsescu și nu vreau să vadă PSD-ul. Scrie numele tău pe acolo. Dar nu poți să ai două voturi, că faci de intri în ăsta. Dar nu leagă. Domnul Președinte, la articolul 1, în loc de 24 de unii mari, 24 de unii mobile, vreau să treacă 26, deci astea vor avea două secții la spitale. Deci ca să fie uniformizată chestia cu urnele, să avem și pentru cele două unități medicale. Înțeles, dacă sunt și banii, o lucru bun. Cine este pentru? Hai, Da, domnule, dați mi voi. Asta vorbește numai comunicare. Da, poftim. Eu zic că trebuie să meargă cineva, să vedem cât costă. Nu eu prin consilier, că le-o lua consilierul cu tare. Atunci consilierul cu tare cumpără voturile. Dar le aduci cu votul cât? Doamne, am o rugăminte. Eu ca om care sunt implicat direct, spune primarii și prefecții, trebuie să respectăm o lege. Eu sunt de acord cu aceste urni, să vedem să facem, să întreb, domnule, cât ne costă asta? Face comandă, cine vrea să le plătească de pune bani la primărie și cumpărăm urne. Păi asta face, doar nu spun altfel. Era normal așa să fie. E cum, așa e normal. Îi pune acolo, dar nu cumpără cineva să le vedem. Nu, dar nu primăria le va cumpăra, e clar. Cum? Nu zice contribuție voluntară a Doamne, Consiliului. pe mine nu mă oblig legea să cumpăr buni. Pe mine legea spune să asigur ca votarea să desfășoare în mod normal și conform Constituției. A venit cu propunerea asta, domnul Rusu. Sunt de acord. Dar trebuie întâi. Domnul, nu mă ridică, mai dat tu judecat și e pierdut. Ascult ce spune. Problema este alta. Trebuie să știu cât costă astea. Normal. Că spune aici să băcim banii în dăm. Și atunci spune, domnule, atâta costă unele tot aici și ce firmă unele am găsit. Prin amendamentul ăsta. Oricum, da, mă, Eu zic să o amânăm după 30 mai încolo. nu, Da. da, acolo ascultă. După 30 mai. Nu. Crezi că la 19 mai, ce are 19 mai școală? N-are nimic, dar și atunci nu sunt alegeri. Pe 5 mai, că e ziua bărbatului, pe 5 mai. Aia, ori poate să fie de la vederea aia, care e importanță? Domnul președinte, eu zic totuși, încheiem subiectul și îl spunem la vot. Da. Care votează, Corect. Hai. Cine este pentru? Vot transparent. Stai, domnul. Da, vă rog. Noi suntem pentru interpret. Da, Mai ridică mâna dacă ești. Era de acum. Adică modificarea Modificăm articolul 3. Da, să cât costă. Asta e. Nu pune de acord. Ați numărat și pentru că se Hai, domnule, un pic. Dar s-au supus la vot. Pune greșit aici. Cine e mai deși să modificarea dacă legă costă? Da, domnule, acum, asta nu. Deci noi suntem de acord. Costă sub 100 de milioane. Ați votat cu amendamente, da? Da. Punem și aici, suntem sau nu de acord cu condiția să știm cât costă. Da. Dar nu știu cât costă. Da, da. Nu se implică că dacă te duci și faci, înseamnă că influențezi votarea. Mă, dar e rog frumos, respectăm ceilalți, dar trebuie să o facem legal. Așa că mă duc eu, bă, hai, plătesc eu atât. Unii ce, plătesc.